Seria Regăsirea puterii interioare. Frica. Umbra care ne taie aripile. Episodul 1. Când frica devine mod de viață. Frica nu vine întotdeauna cu țipete. Uneori vine tăcut, ca un abur care se strecoară în respirație și rămâne acolo, în mușchi încordați, în alegerile amânate, în zâmbetele forțate, în tăcerile care ascund inimă. Ne obișnuim cu ea, atât de mult încât nu o mai recunoaștem. O numim precauție, maturitate, realism, dar în adânc e tot frică, rafinată, ascunsă, domesticită. Frica devine un mod de viață atunci când nu mai simțim curajul ca pe opțiuni, când ne trezim în fiecare zi evitând durerea, respingerea, greșeala, când nu mai alegem din iubire, ci din dorința de a nu pierde control. Și atunci începem să trăim o viață micșorată, în care siguranța e mai importantă decât expansiune, iar confortul devine o formă de captivitate. Frica nu ne protejează întotdeauna. Uneori ne ține blocați exact acolo unde nu mai creștem. Ne face să credem că mai târziu va fi momentul potrivit, că nu acum e înțelepciune, că liniștea vine din evitare. Dar liniștea care vine din evitare e doar o pauză de la viață. Frica se hrănește din neîncredere. Neîncrederea în noi, în ceilalți, în viață, în fluxul care ne depășește. Și fără să ne dăm seama, ajungem să ne închidem inima exact acolo unde am fi putut înflori. A trăi cu frică e ca și cum ai merge cu frâna trasă. Te miști, dar nu ajungi nicăieri. Simți că ești viu, dar ceva în tine rămâne mereu în spate. O parte care așteaptă momentul în care va fi în siguranță să iubească, să creeze, să spună adevărul. Dar momentul acela nu vine niciodată din exterior. El se naște în tine, în clipa în care îți dai voie să simți frica fără să o judeci. Pentru că frica nu dispare când o negi. Se dizolvă doar când o îmbrățișezi cu prezență. Astăzi nu încerca să scapi de frică. Privește-o, ascultă-o, spune-i, știu că în spatele tău e o parte din mine care vrea să fie liberă. Și în acel moment zidul se topește, nu prin forță, ci prin adevăr.